Salutare! Astăzi pornesc motosapa după 4 luni de când am mai dat cu ea. Am lăsat-o așa staționată. Să vedem din câte încercări o ia. Am luat-o din prima. Sapele au ruginit. Mergem să mă apuc să dau cu ea. Deci ea nu a mai fost pornită de 5 luni.